Salutare, vlog, eu sunt Șerbuț. Bă! Mai pe o dată. Doi. Salutare, vlog, eu sunt Șerbuț. Astăzi mergem la platoaie, coaie. Ce mai faci? Nu știu. Mergem la Radu Star. Dar sus cu... Acum mergem la pod și de acolo ne întâlnim. Bă, vine Tudor. No, atunci mergem noi. Eu cu Andrei și cu Circa. Și Kevin vine până la pod. Și de acolo mergem la platou să dăm valea, mega, ușă, bancă, tot. Să vină taică-mi acum să intre în el. Dacă vine taică-ți mașina. Dacă vine mașina. Să mor tu. Da! Da, intră în șanț. Ba nu! Ăla sună așa. Da. Nu intră. Opa! You get it. Nu intră bun. You get it. Yo! Tău? No, am uitat să-l dau. Băgam ea. Bă, eu n-am frână spate. Dă-i voi că eu n-am frână. Ba, dar nu-mi place că e întuneric. Dai și vale drept? Nu. Bun, da. Și vale. Dă-i, bă. Iosu. Bine, bă, băgam ea. Vezi să aruncați, bă! Băgam ea. Băgam ea. Băgam ea. Încoaie. Bă, să-mi bag până nu știu dacă am filmat, că cred că te bagi bine. Vezi? Băgam ea. Dă-i! Bombocla, bă, bine, bine, bă, bine. Băgam ea. Acum să nu mă... Am sărit cu dropperul ridicat. Ăștia mă vor la răcoare, vor să-și facă damblale, nu satisfac panorame. Băga mea coai.
Dă-i tu. Dai! Dă-i! Iar. Nu, mă, alea de aici merem la ele. Da, și astea de aici, din față. Alea de lemn și mereu. Băga mi-aș. Trebuia să-i dai pescări, mă, omule. Asta l-au mâncat în cursă. Băga mi-aș. Bă, ce abrupte îs. A fost vlogul de azi, poate revenim din ziua de mâine. Poate. Dacă vedeți video azi, adică vineri. The next day. Băga mi-aș. S-a rupt transmisia. Ia, gheții. S-a dus unde e transmisia ruptă. Că o rupt-o. Astăzi ne dăm pe ăsta că frâna mi moartă. Hai, dăm bușteanul. Dă-te, Nicoletă! Băga mi-aș! Am schimbat pipa. Uai, ce era schimbat loc. Crossul ăsta care are transmisia ruptă. Băga mi-aș pula. Bun, deci am schimbat pipa. Dacă nu s-a auzit că era vânt, mi-am stricat frâna. Bun. Băga-mi-aș! Ură-te! Am dat aproape într-o bătrână și mergem acum la pod. Ma, ce cad eu. Armă câine de acolo, că dacă-ți bag. Hai că-i dăm. Nu prinde mai tare. Haide, pulul meu. Mergem. Nu, n-a sărit, mă! Omule! De ce? Hai, double. Hai, dai! Stai că-i dau acum. Eu le tabor așa. Hopa, grasule! Ah! Vezi că eu cad. 100%. Hopa, grasule! Coiga mea șcurată! Ioi, gații!
Aici a căzut tare. Hai ce pic eu! Hopa, grasule! Cam atât a fost vlogul. Astăzi îl voi posta, adică sâmbătă, seara. Și acum îs cu bița lui Rareș, că mea i s-o stricat frâna și astăzi am ieșit cu o biță mai veche, dar e bună, cât să sar. Și cred că nu vom mai face video până peste 2 săptămâni. Se va încheia acest video. Taci, mă, că trebuie să fac servici și la biță și până atunci tot cu asta o să stau. Și zi. Încheiem acest video.